Spuneam de efectul vortex pe care îl are. Vedeți? Au început să ardă gătejele. Pălălaie este până sus. Și uitați, acum chiar cu riscul de a arde aparatul de fotografiat, rotirea pe care o dă, răsucirea pe care o are flacăra. Deci, asta este soba rachetă. Și acum să pune pe ea să pune oala și pentru că este prima încercare pe care o fac cu soba rachetă, o inaugurez cu fierberea unor cârnați de casă secuiești în vin alb de Drăgășani, o minunăție. Sărbătoare mai bună de atât nu trebuie. Vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați, aveți de grijă de mama natură. Vă mulțumesc încă o dată pentru atenție, la revedere!